găsit la un nou vlog din căruță, dintr-un microbuz așa. Ne-am ghicit unde mergem. În vlogul de astăzi mergem la râul Iordan. Iordania, locul unde a fost botezat Iisus Hristos. Da, deci unul dintre poate cel mai sfânt loc de aici din Iordania este râul Iordan, locul unde a fost botezat Iisus Mantuitorul. Și am lăsat mașina aici parcată. Dacă veniți pe cont propriu, luați un bilet de aici, costă 12 jordanieni de persoană. Și după aia, din jumătate în jumătate de oră, este așa un microbuz din ăsta. Vedeți așa? Care vă lasă acolo, la locul ăla, că sunt undeva la 5 km de aici, cred că, de la parcarea asta. Deci rămâneți cu noi, că să fie interesant și o să vă arătăm tot ce vedem. Acum am pornit, ne îndreptăm către locul unde s-a botezat Iisus și domnul ghid aici este un ghid. Vă zis că nu avem voie să stăm singuri, trebuie să stăm în grup așa cu el, că suntem foarte aproape de graniță și nu ne permite ea din Israel să mergem singuri, da. Zic că direct te împușcă. Ce să faci? Asta este acum. Bine, avem și ghid, na, ne mai explică ceva. Deci rămâneți cu noi. Am ieșit din microbuz și acum mergem așa împreună, că au zis că să stăm așa lipiți unul de altul. Și ne-a spus că... Ce ne-a spus? Că sunt 10 biserici aici construite, da, care, pentru fiecare religie. da, coptici, egipteani, coptici din aia, ortodoxi, greci, ruși, ortodoxi ruși, tot felul. Foarte mulți americani are aici. Vedeți, aici este prima biserică, care cred că e grec-ortodoxă, da, aia cu roz, așa. Și aici în față o să fie Iordanul și Iordanul practic e granița dintre Iordania și Israel. Râul Iordan. Râul Iordan, da. Și o să avem mai multe opriri în turul. Da. Și vă arătăm și vouă. Dați un like până atunci, că e interesant. Aici este râul. Ia uitați. Vedeți ce mic e. Da, e super scăzut, foarte burtă. Da. Tot scade. Imediat nu o să mai fie deloc. Cam așa arată. Acolo vedeți partea cealaltă cu o biserică. Foarte micuț, vedeți acolo, așa. Asta e. Asta e prima oprire din turul nostru, cu râul. That's only on the west side, where the Bible land, where Bethlehem, Jerusalem, Jericho, Nazareth, Galilee. That's where the Holy Land. We all know that Jesus was born there, on the west side of the river, on the west bank of the river. We all know that the Bible itself was written there. And when the Holy Bible say Jordan, the Bible means the river, not the state. There's no state called Jordan back on the Bible time. What you have to know first, it's this land name on the Bible map. If Jordan means the river, this land name, it's the land of beyond the Jordan. In English, beyond the Jordan, or some Bibles say Trans-Jordan, or cross the Jordan. And when the Holy Bible say beyond the Jordan, cross the Jordan, Trans-Jordan, the Bible means where you are today. You get it? One more time. The Bible was written on the west side, and Jordan means the river. When the Bible which was written on the west side said beyond the Jordan, the Bible means the east side. You get it? Yes. That's why Jesus' baptism site was declared on the east, because the New Testament in John book chapter 1 verse 28
one more time. New Testament, John book, chapter 1, verse 28, clearly said, John the Baptist was baptizing in Bethany beyond the Jordan. And that's where you are today. You are in a site named Bethany, which in English, Betania, or Betania, or Bethany, or Betania. The location, clearly the Bible says that's on beyond the Jordan, where we are today, or which in our maps today, Hashemite Kingdom of Jordan. Okay? What does Bethany mean? Bethany is an English translation of the Aramaic. Aramaic, by the way, Jesus' language, or the public language in Jesus' time. In Aramaic, the site name Beit Ania, which Bethany in English. Okay? Beit means house, like in Bethlehem. Ain mean where the water source. Then Bethany mean a site where the water source. Who started this tradition, the baptism? John the Baptist. He came from Qumran, the mountains which you see there, and the Bible says he crossed the Jordan to the east bank to start his mission from the same site where the prophet Elijah finished. You know Elijah or Elijah or Elias? He was a prophet in 900 years before Jesus' time, and in the Old Testament he was taken up into heaven from this area. That's according to 2 Kings chapter 2. And the Bible later says that he will come back. You see? And when Jesus came, the people thought that he was Eli. But Jesus said, no, I'm not Eli. Eli came back, you killed him because you did not know him. He means John the Baptist. See, that's why John the Baptist came here. The New Testament says that Jesus was on this site only for 3 days. In this site where you're going, Jesus was with Saint John the Baptist for 3 days. And the day number 1, Jesus found Andrew, or Andre, one of his disciples, Andreas, or Andraus. And the day number 2, the baptism. Jesus was baptized by Saint John the Baptist. And on the last day, fasting. You know fast? No eat food for 40 days on the wilderness. That's where Jesus started his fast. Then he went to the Mount of Temptation, but that's not Jordan. Mount of Temptation, or Tentatio, and then Jerusalem. Few months after the baptism time of Jesus, John the Baptist was beheaded. Okay? Then where are you going? You're going to see Betania, or Bethany, or Betania, the site where John the Baptist said about himself, I am voice of one crying on the wilderness, where he used to eat locust, wild honey, where he started the baptism on the water of the Jordan and in the water of the springs. Okay? Yeah. Deci ați înțeles ce a spus? Că aici e de fapt locul, nu? Unde s-a botezat. Da. O să traduc eu, o să am o muncă. Se spune că în Biblie scrie că beyond the Jordan, Da. peste Iordan. Adică aici. Se referă exact Da. la locul acesta. Pentru că Biblia a fost scrisă pe partea alaltă cu Palestina, Ierusalim. Îmi pare rău și de ăștia din Palestina, că uite cum le-au luat așa. Au venit ăștia din Israel și au zis că asta e a noastră. Și acum continuăm și vă arătăm. Career. In internet, if you search about this site, you're gonna find the 3 names for this site. Bethania, Jesus, the biblical name, baptism site, which Jesus baptism site, and Wadi al-Kharir. Wadi mean valley. Al-Kharir mean the sound of the running water. And this water source start from 800 meters up there, from a spring. The spring name today, John the Baptist Spring. But why we focused on the Jordan? Because he baptized Jesus in the Jordan. You see?
But the Holy Bible say no. He was doing that in 3 different sites. In the Jordan, in Nun, in Salim. Nun and Salim, it's not a rivers. No, it's a springs. Okay? That's one of it. Nun. The spring of Nun. Okay? Who say that this is the spring of Nun? What's the proof for that? The old mosaic map on the city of Madaba. If you have a chance to visit Madaba city, St. George Church, yes, you're gonna see a map there dating to 1,500 years ago for Palestine and around Palestine. You're gonna see the River Jordan on the map, Jericho, and Dead Sea, and on the area where we are, the map mentioned Ayin Nun. Ayin Nun on the Bible, it's one of the sites where John the Baptist was baptizing. Yani he was baptizing, you see, not only in the Jordan, but we again focused on the Jordan because Jesus was baptized in the Jordan. You get it? يلا. انت ماشي الامور بالانجليزي ولا احتمال؟ تمام تمام. Deci ce a zis la ce? Ioan Botezatorul boteza în 3 locuri, nu doar la râul Iordan. Da, Și boteza la râul Iordan și încă 2 locuri. cascade, Da. 2 izvoare. Și unul dintre ele este ăsta. Da, unul este ăsta, care izvorăște la 800 de metri în sus. Da, 800 de metri aici, în Iordania. Și vedeți că e foarte mic, dar na, s-o păstrat de pe timpul ăla. Continuăm. Aici sunt foarte mulți copaci, cum au zis, că tamarisc. Care sunt menționați Da, în Biblie. sunt menționați în Biblie, cu toți copacii ăștia ce-ai găsit, deci sunt foarte vechi. Și se găsesc în toată Iordania. Da, și în Palestina. Și aici e locul. Da, aici e locul unde chiar el s-a botezat, nu? Dar vedeți că este secat, adică pe aici mai de mult curgea Iordan, dar probabil o să ne zică Domnul. We are in the most important part in our tour. Okay, this site, this archaeological remains were discovered in 1999. Only in 1999, because before 1994 and since 1967, if you heard about the 6 Days War, Yes. civilians were not allowed to come close to hike near the border like which we're doing today. I mean, used to be a Jordanian military zone. Okay? And after the peace, archaeologists from Jordan and from other countries together, they found out down there five churches remains. The churches dating to 1,500 years ago, which mean Byzantine period. Okay? Why 5? That's were built over each the other on the same site but not in the same time. What's happened that the church's bodies all were destroyed during the River Jordan floods, the water. The archaeologists found that the church number 1 and the church number 2 both were built by used pillars and arches. And they say the Byzantines wanted from this way to keep their churches' bodies high enough from the water level, but unfortunately both were destroyed. Then they decide to rebuild the third one. And the third one really was a big one. It was built on 400 meters square and it was decorated in mosaics and Carrara marble. That's a new map. That's a new map, okay? Please, the archaeologists want you to know
or want you to see how was the site 1,500 years ago. Number one, you are here. We are here standing, okay? Number two, you're gonna read names with times. Theodosius, Ivanus, Piacenza, Arculfus, and Daniel. I mean the historians, or the pilgrims, or the Orientalists. Number three, the church's bodies area were built in one of the river corners, okay? And that's the apse site, yani the eastern side of the church. They created the steps guiding people from the prayer hall or from the place where they were praying to 1, 2, 3, 4, which you see right today here, okay? And if you look for the arch, you're gonna see only 5 stones from the arch. It's over there. You see it? It's close to the main one. There is a stones that were left from the arch. And the river Jordan used to be here. Used to be here until 1107. 900 years ago, this man said that he did baptize himself here, Daniel. Now what's happened later? That's the river shrink. Why the shrinking? You know the river Jordan source from Mount Hermon. That's in between Syria and Lebanon. Okay? Then it's come to cross Golan Heights. You know Golan? Good. Then to cross Sea of Galilee, which today Lake of Tiberia. Then it's come all the way down to stop into the Dead Sea. 1967, the 6 Days War. Israel occupied West Bank from Jordan. West Bank used to be Jordan. Okay? Why? When you ask them why you occupied West Bank, you know their answer? It's our land. The God gave it for us. And the God promised us to live there. Okay. Then why you occupied Golan Heights from Syria? It's not a holy land. It's not a promised land. What's the puzzle behind Golan? Golan means 30% of the Middle East fresh water. Now, who controls the water? He will control everything. When the Israeli occupied Golan Heights, really, they start to have a bigger project to divert the sources of the water into their side. What's happened? That they created a south or a dry south. Not only Jesus' baptism site have no water, the Dead Sea within 80 years have no water. The Dead Sea within 80 years have no water. That's what we faced here. You get it? Yes. With or without water, that's where Jesus Christ was baptized, and that's who guided the early Christians to rebuild this church 5 times. 3 Vatican popes have been here, John Paolo, Benedict, and Francis, plus 12 Christian denominations declared this spot as the right side where Saint John the Baptist baptized Jesus Christ. Please, if you're interested, finish your photos, because that's not part of your way back, the way back when you step. Deci aici este locul. După câte vedeți, acolo era o biserică. Vedeți că nu este apă, asta pentru că a fost secat râul Iordan toți acești ani. Da. Pentru că a fost partea vestică, înainte era a Iordaniei, dar Israelul a luat partea aceea și atunci a luat și ceva munți și de acolo au încercat să drege apa către țara lor și țara Iordania a rămas fără sursă prea mare de apă. Și în 80 de ani Iordan a secat, da, și în 80 de ani a zis că și Marea Moartă nu o să mai fie deloc. O să dispară. Deci veniți cât puteți, că Marea Moartă se alimentează din Iordan. Din mai multe. Din mai multe, dar în mare parte din asta și toți iau apă de aici și nu o să mai fie. Ca peste tot în lume, apele astea dispar, râurile. Rămâneți cu noi în continuare. Yalla, please. Mai intrăm în biserică. Ia uitați.
după biserica asta, mergem către râu. Frumoasă așa cu albastru. People who are interested to have Am ieșit acum, urmează să mergem la râul Iordania, acolo undeva. Deci aici e partea asta e Iordania și unde vedeți pe partea alaltă e steagul Israelului. Deci na, asta e granița și biserica asta e ortodoxă greacă și au făcut-o pentru oamenii care vor să se boteze aici, au făcut asta. Interesant. Și aici mai este una, nu știu ce, asta clopot, cred că. Și iar aici sunt niște rămășițe care au zis că le-au găsit în biserica aia de lângă situl ăla de unde a fost botezat. Mama Marcel se dezbracă să se boteze aici. Și acum mergem către river. Where are you from? No. And you, Yunan? No. Romania. Romanians, yes. This is the area, the old Palestine? No. No, Palestine not here. Palestine from the river and there. And there. Here beyond the Jordan. Okay. Yes. Yeah, please, all the way. Don't cross the river. Palestine είναι απέναντι, πες του μου. Zici că dacă trecem râul ne împușcă ăia la alții. Ăștia n-au treabă aici, că și de asta, na. Dar și pe partea cealaltă. Și pe partea alaltă, da, se poate intra. Și uitați aici. Deci asta este Iordania și acolo este Palestina, Israelul, na. Și aici e râul Iordan. Da. Se botează așa în halate, în ale albe. Da, și s-au botezat. Λοιπόν, η Παλαιστίνη είναι από εκεί και από εδώ είναι πέρα από την Ιορδάνια. Vedeți, ei nu suportă să ziceți Israel, ei zic Palestina, toți ăștia din țările arabe. Că după câte ne-a mai zis domnul ăla, a zis că aici era de fapt și Iordania. A zis că le-au luat ăștia, West Bank, ăsta era Iordania. Au zis că na, acum vrem și partea asta și le-au luat-o. Și asta doar cu ajutorul americanilor, bineînțeles, că de aia nicio țară arabă nu suportă Israelul și astea. Noi să atingem și noi să ne botezăm aici. Nice. Bine, v-aș spus să vă arăt Așa frumos. Ne botezăm în Iordania. Te-ai botezat și tu? Deci putem să mergem până la jumate, dacă... E măricel, da. Bine, na. Înainte era mult mai mare. Vedeți unde e uscăciunea aia? Pe acolo trecea. Uitați cât o mai rămas. Like și revenim. Yalla, shall we please? You have to know that this water is not for drink. Okay? Acum am ajuns în muzeul de aici făcut de iordanieni și putem vedea veșminte preoțești.
tot felul iară de artefacte din astea. Cruciulițe. Potiruri. Nu mare, dar așa nou făcut, vedeți? Acolo am intrat. Icoane, da. Foarte vechi. This is the most important part. Because this water is, these jars were found on the old site. The big one is it's for water, of course. And this one for food. The small one for oil. And this is for drinking water. That's all Byzantines and 1,500 years ago. Which I wanted to see also. These glasses which were prepared for perfume. Okay? And that's the most important part in this museum. They say within 1 year they're going to have more museum including many things which were found on the old site. Other things, it's just to describe the local, sorry, how deep is the Greek Orthodox Church here in the United States. And if you just, there's a Asta e din asta unde de botezat. Frumos. Ieșim de aici, puteți să vă luați, să vă cumpărați niște tămâie, cruciulițe, da. Like holy water, we got. You like holy water? If you have holy water, you have many wives. Not interested. You're from Bucharest or Constanta? No, Timișoara. Timișoara. Yes. You're welcome. Thank you. Which, if you finish here, there's a seat there. Please, I want you to sit down there. Ok. There, in the shelter, please. Ok. Era acolo roche din aia, știți ce scria pe ea? Râul cu Iordan. Pentru români. Românii din noi. Da. Da. Da, e un loc așa cu energie puternică și Pozitivă, frumos, să da. vizitați Dacă veniți aici în Iordania, și ăsta trebuie să-l adăugați pe listă. Noi inițial nu prea am vrut, că era cam scumpă intrarea aia 12, dar dacă vă luați Jordan pasul ăla și știți sigur că veniți aici, să vi luați cu tot cu intrarea, da. Iese undeva la 8 dinari. Da, aveți reducere. Noi așa am plătit 12. Hai să luăm un loc aici. O să așteptăm, stai în soare? Da. O să O să așteptăm shuttle-ul ăsta să ne ducă înapoi unde am parcat mașina. Asta a fost și vlogul de astăzi cu râul Iordan, foarte frumos. Aveți ghidul ăsta inclus în preț, să știți. Da. Și interesant. Și chiar aici a fost botezat după toate dovezile care ne le-a explicat și tot ce ne-a explicat. Asta e locul, pentru că acolo în Palestina, cum ați văzut, atât au intrarea aia și râul mare. N-au biserici din astea și locuri escavate. Da, că spunea că sunt 3 dovezi care atestă faptul că a fost botezat Da. aici. Spunea că e aproape de Marea Moartă, aproape de La nu știu câți un kilometri, oraș Geraș, da. din Ierusalim, din Da. Israel, de acolo, Da. din Palestina, și pe West Bank, care este Beyond the Jordan. Adică Da, în aici. Biblie. Cea mai mare dovadă este în Biblie că scrie Beyond Jordan și Biblia a fost scrisă acolo în Israel, Palestina. Da. Și cam asta e. Deci să veniți aici, foarte frumos, nouă ne-a plăcut și vă recomandăm. Aici o muscă s-a pus pe cameră. Dați Dacă un v-a like, plăcut, dați-ne și nouă un like și un rămâneți subscribe. alături de noi, că mai Exact. urmează și alte vloguri de din Frumoase. Iordania. like, subscribe, vă pupăm. Pa!